Bună, sunt Mia. Înainte să încep, vă rog să vă abonați la canalul meu, apăsați clopoțelul și dați like. Simplu. Să vorbim puțin de Valentin. Da? Valentin de la sezonul 6, care s-a căsătorit cu Gabriela. Apoi când ea a fost însărcinată, a părăsit-o. Cred că îndemnat de mama lui, care știți, levita în casa mireasa și a avut ea o viziune că n-ar trebui băiatul ei, cel mic, să se căsătorească. Dar aflat cam prea târziu că era deja însărcinată, așa că el a făcut o postare cu o farfurie de mâncare, cu proteine, cu ciocolată neagră și nu știu ce mai era acolo și spunea că de acum încolo cam 80% o să posteze de mâncare sănătoasă, de sală și nu de altceva, atâta tot, repostează astea. Pentru că înainte, știu, când era cu ea, cu Gabriela, și stăteau la Sibiu la ea, posta foarte multe rețete sănătoase, chiar am făcut câteva foarte interesante. Pentru asta îl apreciez. Viața lui personală nu apreciez deloc. Am curcat-o pe Gabriela de asta, pentru că Gabriela era una din favoritele mele. Și care vor scandal, intrigi și bârfe și toate astea, să caute alt canal, că el nu mai postează decât doar mâncare și rețete. Îi foarte bine, foarte bună idee. Eu am apreciat și înainte, când posta cu vreun an de zile, cam așa ceva, nu chiar un an, aproape un an. Are niște rețete extraordinare, pentru că eu sunt vegan și chiar mă interesează. Mă interesează foarte mult. Eu doar așa ceva mănânc. Exact ce punea el acolo, ovăz, ciocolată neagră, malune și nu mai știu ce era în farfurie, dar oricum am salvat fotografia, o am și am să încerc să fac, bineînțeles. Iar Daniel cu Ana, iar cu o zi înainte să plece în Italia, împreună cu fratele ei Vlada, care a apărut și el pe live, au făcut și ei ultimul live de la Belgrad și au răspuns foarte amabil, ca de obicei, că asta îi caracterizează amabilitatea. Erau și foarte fericiți că stăteau doar în brațe să pupau, da? Și ziceau că se bucură de luna de miere, că nu vrea să vorbească cu nimeni. Apoi spuneau că în Padova o să meargă la părinții Anei, care locuiesc acolo, și fratele ei tot acolo locuiește. Apoi au povestit că s-au întâlnit cu un cuplu de susținători, că au stat la cafea vreo 2 ore, că erau oameni foarte de treabă. Da, asta așa este, pentru că știu că și eu m-am întâlnit, și eu mă întâlneam în București cât am stat în alea 2 săptămâni, m-am întâlnit cu lumea care au vrut tot să facă poze. Bine, n-am stat la cafea, că știți că era atunci cu pandemia și nu voiam. Așa că fratele Vlada a apărut în live, a salutat, va merge cu ei la Padova. E frumos la Padova, eu n-am fost și nici nu o să mai mă duc niciodată în Italia, pentru că am avut o experiență foarte urâtă cu un an și ceva. Bineînțeles, în Sicilia, cam în zona aceea unde au fost omorâte cele 2 femei, bine, nu chiar acolo, în Sicilia, pe insulă. Și nu vreau să mai aud de Italia, gata, pentru mine s-a terminat Italia. Dar care locuiește acolo și sunt fericiți, bravo lor. Apoi fratele ei Vlada a salutat și cineva glumea că dacă nu se duce să însoare la mireasa, dar oricum e depășit de vârstă, pentru că are 37 de ani și nu primește până pe la 35, mi se pare cam așa ceva, 34-35, nu primește. Dar țin minte că în vară, cât a fost vacanță la mireasa, era altă emisiune cu deștia mai trecuți, peste 40 de ani, peste 30, care fuseseră căsătoriți, nu mai știu cum îi zicea la emisiune, m-am uitat puțin, nu mi-a plăcut absolut deloc. Apoi, spre finalul live-ului, a intrat și Bianca, s-au salutat, au schimbat câteva amabilități, atâta tot. Știți că Ana stă cu Daniel în bulei, nu vrea să amestece cu noi ceilalți, oameni obișnuiți. Paul iar a făcut un live să explice el niște lucruri, nu știu ce mai rămas de explicat, dar văd că a găsit ceva de explicat, că a fost amenințat de Roxana. Dacă el a spus că a fost amenințat, înseamnă că așa este. Mai spunea că e în Olanda la muncă, de prin martie. Bine, a mai venit și în România, a plecat iar și a făcut testul antidrog. Deci
spunea că el, de fapt știu asta, că și la emisiune a spus, a recunoscut că a fumat iarbă. Fumatul ierbii nu e chiar așa grav ca alte substanțe din astea interzise. Eu nu știu cât e de grav sau cât e de... Așa am auzit că nu se așa grav. Oricum pe mine nu mă interesează așa ceva. Vreau să stau departe de lucruri rele. Duc o viață foarte sănătoasă, așa că nu mă interesează astea, dar zic și eu acum ce zice Paul. Și mai spunea că și el a greșit în relația cu Roxana, că i-a vorbit urât, dar odată, i-a zis că de mai mult, el a spus că doar odată, iar cineva spunea că să se bucure că a scăpat de ea sau cum așa ceva și a zis, sigur că mă bucur că am scăpat. Normal, avea o relație, nu mi-a plăcut de ea, de el da, de ea nu. Și el i-a spus să vină la divorț, ea n-a venit. Au fost prima dată, acum sunt la tribunal, ziceau, pentru că el vrea să o dea în judecată și pentru defăimare și pentru mai multe. Problemele lor de familie nu mă interesează pe mine, așa. Și a fost întrebat de banii care i-a dat, dacă îi va cere înapoi, a spus nu, atunci când i-a dat, era soția lui și a vrut să o ajute să-și revină, pentru că pierduse sarcinele și nu. Că și el și-a revenit, spunea, și-a revenit psihic. A fost certat cu părinții pentru că i-au spus că relația cu Roxana e toxică și el n-a vrut să înțeleagă. Păi normal că n-a vrut să înțeleagă, așa-s băieții. Nu înțeleg, dar acum sunt foarte ok și mai zicea Paul, de fapt a mai zis asta și a repetat-o, păi dacă eram drogat, de ce voia să facă copil cu mine în octombrie? Și eu mă întreb asta, să știți, și eu mă întreb asta. Chiar de ce voia să facă copil cu el dacă el era un drogat? Nu? Mai spunea că bunii Cati, parcă o chema, da, Catiniță e foarte bine, știți că a fost cu el în emisiunea Mireasă, mie mi-a plăcut, era o femeie chiar liniștită, ei, mai bârfeau cafie, care toți bârfim, să știți, când ne adunăm mai multe femei la cafea, ce credeți că facem? Bârfim, normal, toți. Noi este om să zică, eu n-am bârfit niciodată. Poți să te abții așa o perioadă, dar nu înseamnă că n-ai bârfit niciodată, toți bârfim. Alții de mine, eu de alții, asta e viața, chiar asta e viața. Și Paul spunea că într-adevăr a fumat iarbă, dar în trecut, acum nu mai. Nu știu cine l-a acuzat, că de asta s-a dus în Olanda, că acolo sunt legale. Nu știu cât sunt de legale, de fapt nici nu mă interesează dacă sunt, dar parcă sunt legale, da, da. Dar sunt legale sau nu sunt legale în toată lumea, în toată lumea se folosesc. Deci nu e ceva ce nu se folosește sau nu mai auzi nimeni de așa ceva, acum și cei tineri. Și cineva l-a întrebat dacă mai e prietenă cu Adina. Roxana zicea că nu crede că mai e prietenă cu Adina. Știți că ele se vizitau, chiar a fost și la București, la ea. A plecat oricum de la Constanța Roxana, bineînțeles. Știu că a fost certată și cu mama lui, că stătea o perioadă când el a plecat în Olanda, el era sat împreună. Și zicea că a pierdut a doua sarcină din cauză că n-a mai luat niște medicamente, nu știu ce medicamente prescrise de doctor, dar eu știu când ești însărcinată chiar n-ai voie la medicamente. Sau poate că sunt medicamente ceva speciale pentru ținut sarcină, dar de ce să nu țină sarcină? Eu am avut atâtea sarcini și n-am avut nicio problemă și am lucrat, dar sunt oameni și oameni, nu toți se mănânc, bineînțeles. Și mai povestea că ea a avut o relație cu un bărbat însurat, mai în vârstă, care îi dădea bani. Și zicea, a spus că are cunoscuri și el are toate dovezile. Când o să vină la tribunal, o să vină cu dovezi. Da. Păi și eu aș vrea să văd ce dovezi aduce. Bineînțeles că nu mă duc cu ei la tribunal, am glumit, așa. El e sigur că o să câștige. Și le mulțumește cărora, pentru că a primit multe mesaje de ce făcea ea și cum făcea, despre Roxana, cum l-a înșelat, și le mulțumește foarte mult. Și povestea că i-a spart telefonul pentru că cineva îi trimisese pe WhatsApp un mesaj. Cine știe ce mesaj îi trimisese, făcea de ce să-i trimite mesaj pe WhatsApp. Și puțină geluzie, normal, bărbat. Daria a făcut un live și povestea despre Ioana, a spus clar că era antipatică, normal că era, că doar i-a luat pe Marius, că știți că după ce pe Liviu i-a luat Bogdana, a încercat cu Marius,
Și le-a luat Ioana. Normal să-i fie antipatică. Ce să zică că nu mai poate de dragul ei? Nu, n-avea cum să zic așa ceva. Erau rivale, bineînțeles, în casa Mireasa. Și povestea de ei că ea n-a mai vrut cu el, nu e adevărat. A văzut care ați urmărit în fiecare zi emisiunea și pe Antena Play și așa. Ați văzut clar că el n-a mai vrut cu ea, nu ea. Nu ea. Ea spunea că deși se țineau de mână și erau și în live împreună și erau și la Caprici, ea a văzut că el îi încult sau cam așa ceva, zicea că nu știe să vorbească. Mie mi s-a părut foarte ok băiatul, am văzut că știa să vorbească, de ce să nu știe să vorbească? Are 28 de ani, cum adică să nu știe să vorbească? El vorbește în stilul lui, fiecare avem stilul nostru. Dar mai zicea Daria că ea n-a văzut iubire la Ioana. Foarte rău că n-a văzut și nici nu trebuia să vadă. Ea trebuia să vadă el. Eu așa sunt de acord cu asta, că el trebuia să vadă. El trebuia să vadă iubire și din moment ce a cerut-o de nevastă și s-au căsătorit, au și câștigat, că de asta strâne gelozii la toți. Toate cuplurile s-au ofticați pe ei. E și normal. Le-a suflat premiul. Ei au venit, exact ca și în sezonul 7, au venit de la după mijlocul competiției, cam așa ceva. Au făcut o relație de o lună de zile și au intrat, s-au căsătorit, bineînțeles, au intrat pentru premiu, au câștigat și asta e. Și normal că se oftică celălalt, pentru că fiecare ar fi vrut să câștige. Normal că de asta s-au înscris. Dacă vede Daria sau nu iubire la Ioana, iar Adrian zicea că el, la el nu vede iubire. Apoi ei nu sunt de acord. Unul nu vede la Ioana iubire, altul nu vede la Marius iubire. Eu cred că iubirea, fiecare și-o manifeste cum știe, cum poate. Alții vorbesc, alții arată prin fapte, depinde de la om. Cam atât am avut să vă spun până acum despre acești concurenți și vă doresc o seară frumoasă, pentru că începe să se însereze. Bineînțeles, încă nu de acum, dar am într-o oră așa. Și la revedere!